pune să filmeze. Am pus. Ia uite cum iasă peștele, ca la Alaska, numai în Alaska mai vezi așa ceva. Galbi birne. Pestra vilusote, mâncaleaș aia mica lor. Frită sau crudă? Ia lor. Ăsta da păstră. Ia pe lângă el alții. Ăsta e cel mai mare. Hai Clujean la păstră, care sote. Da, pui balta. Are balta pește. Bine, nu. Ajunge că se opresc. Stai, mă, să vă prind și pe voi.